Salut, omul iubitor de frumos, sunt Aina Mintaru aici și bine auzim în episodul al 19-lea al maratonului Caietele de Schițe. De data asta mă joc cu un interior, obiecte, mobilier. Mi se pare că este un fel de atelier de artă, zic eu. Oricum, e un ambient destul de frumos, cu multe obiecte micuțe și detalii de tot felul. De obicei îmi vine destul de greu să inventez genul acesta de ambient, care sunt multe de detalii, multe obiecte micuțe, care teoretic și-au locul acolo în... ajută la povestea spusă. Deci stau să mă gândesc ce detalii aș mai putea adăuga, ce obiecte. Când fac ilustrații și am nevoie de un interior de genul acesta. Așa că am zis neapărat că îmi trebuie puțin exercițiu cu genul ăsta. E doar o schiță, așa că nu mă aștept să nimeresc neapărat toate proporțiile, toate formele. Așa că am mers destul de liber cu un liner pe bază de apă, un grid deschis, care astfel încât să pot să prind toate formele. Nu am măsurat, nu asta a fost ideea schiței. Am mers pe liber și am migărit așa, am prins cât de cât toate, cât mai multe detalii. Și am încercat să fiu conștientă de ce se găsește în camera respectivă. Ideea e că dacă făceam ceva greșel, puteam reveni mai târziu cu un liner cu o culoare mai închisă și tot ieșea ceva interesant. Apoi m-am întors la acuarelele mele preferate. Pereții sunt albi, dar am vrut să dau o oarecare umbră. În fotografie mi-am dat seama că lumina vine de undeva din dreapta. Așa că am vrut să creez așa un cât de cât o senzație de 3D. N-am vrut nici să intru foarte multe detalii, nu mă interesează să iasă perfect, doar să prind ambientul ca întreg și să mă joc puțin cu detaliile. Avem și plante, foarte multe plante în cameră. Din nou, n-am vrut să mă joc foarte multe cu detalii, așa că am pus o singură culoare de verde închis. Asta era nuanța mare a plantelor. Și avem câteva pete de culoare. Este destul de monocromă imaginea de ansamblu, dar sunt câteva pete de culoare care dă viață. Una din ele fiind verdele și altele sunt culori destul de neutre. Și de calme. E foarte interesant să vezi și paleta de culori folosită și care transmite o senzație din asta de calm. Imaginea respectivă asta mi-a transmis mie cel puțin și vreau să prind și senzația asta. Câteva detalii pe rafturi să dea senzația că este e o cameră reală sau ceva de genul. Nu sunt puse așa aleatorii. Iar la final am vrut să mă joc cu... să revin cu un liner închis la culoare ca să dau unitate cumva și să scot în evidență toate obiectele acelea ce intră în... ce dă, creează povestea din imagine. A fost foarte interesant să mă joc cu imaginea asta. O să o repet la un moment dat. Sunt o groază de detalii care nu vin pe moment atunci când am nevoie. Și aveam nevoie de exercițiul acesta. Asta e liner-ul acela de care îți spuneam. Mai închis. E tot un grid, dar ceva mai închis. Și vin acum cu detalii ca cum ar fi texturi.
și formele mari ale fiecărui obiect. Odată ce intri în exercițiul ăsta, n-are cum să nu te prindă și să intri în joc. Mai ales când e vorba de detalii, când e vorba de texturile astea superbe. Puteam foarte bine aici să merg și pe o variantă ceva mai realistă. Și vreau să încerc și partea asta în care las deoparte toate liniile astea de contur. Ar fi interesant, este eu ceva caracteristic mie. De obicei simt nevoia să prind conturul cu un liner negru de obicei sau green keys. Și ar fi interesant de încercat la un moment dat și să lucrez doar cu acuarele și eventual conturul cu creion foarte deschis, atunci să nu se vadă conturul. Să merg pe realism la un moment dat. Ar fi interesant să văd dacă chiar simt nevoia să conturez pentru a scoate în evidență ce îmi place mie. Să dea viață lucrării. Cam atât pentru ziua de azi. Dacă ai întrebări sau sugestii pentru filmulețe viitoare, lasă-mi un comentariu sub filmuleț și ne auzim mâine, sper eu. Te las la final cu un filmuleț pe care l-am făcut în timp ce filmam schița de azi. Am avut plăcerea să am un vizitator în fața ferestrei mele unde lucrez. Nu știu exact ce fel de pasăre e asta, dar dacă, nu știu, cade curiozitate, dacă ai idee, lasă-mi un comentariu. Mi-a ținut companie câteva minute bune și am reușit să o filmez. Cam atât, pa! Ne auzim mâine!